să mă uit ce să frumos să viață. Ce e aia? Ia să iau eu cartea ce vreau să văd. Și sunt pe jumătate. Nu știu ce să fac. Mă transformărează. Mai primesc o putere de... Mă pot transforma în dragon, mă pot transforma în vampir. Sunt și gardian, ce să mă fac? Trebuie să aleg o formă definitiv și nu mai pot decide. Ce cu statuia asta? Ia să citesc. Hei, salut! Deci, dacă vezi statuia aceasta, înseamnă că e statuia un vibro făcută special ca să-ți, de exemplu, dacă te apropii de ea, se oprească puterile dacă intri pe loc. Ce am vrut să... Exact. Deci dacă e o statuie, statuia lui Lynx făcută de vibro, care vibro însemnând ca făcând această statuie că se răzbună pe tine, că se răzbună pe mine, pentru că am închis pe Lynx în sabie, pentru că eu l-am transferat cu cele două perle, bine, l-am transferat cu perle Transero Spiritum, l-am transferat într-o sabie și mai am o perle de Transero Spiritum și una de Transero Corpus. Transero Corpus e pentru a transfera un obiect în altul și altul. Așa se întâmplă dacă mă apropii de ea. Nu. Lasă-mă în pace, măi. În fine, dar ce să mă fac? Să fiu dragon, să fiu vampir, să fiu gardian. Așa aș toate trei, dar aș deține prea multe puteri în mine, deci... N-am de ales, o să le țin pe toate trei. Acolo e sabie. Acolo este sabie. Care îl țin. Deci dacă chiar și cei îmi spun mie că eu sunt adoptat, da? Și în regulă, deși sunt adoptat. Pot să... De exemplu, dacă Vibro este maestrul Gheții ca mine și el este vampir ca mine. Deci înseamnă că... Nu cred. E doar un vis. El e tatăl meu. Nu! Dar nu o să mă alătur lui niciodată. Chiar dacă e tatăl meu. Adevărat. Și nu mi-a spus să vai brocugii. Uite că am aflat singur. Deci, să caut o vrajă care să dispar statuia. Sorry ziua, nu ai pentru făcut zi. Sorry night, pentru făcut noapte. Sorry toglă, pentru făcut furtune, ceva genul. Scrasium Tramotra. Nu, asta pentru a hipnotiza pe cineva. Pietritus Parot. Nu, asta pentru a transforma pe cineva în ceva. Și Evor Etramus. Să văd dacă merge. Fii gata, statua este dispart. Evor Etramus! Nu. Se pare că nu merge. Poate
asta e prea puternic pentru vrăj. Nu pot îngheța. Deși mi se anulează puterile. Tată. Stai, să mă mai uit pe el. Poate mi-o mai trimis Sky un mesaj. Ei, mari, suntem noi, Jay și Kai. Dacă vezi acel montaj, înseamnă că noi suntem și în război sau ne simțim prea bine. Deci, vezi că Freddy încearcă să ne ocupe regatul. Știu că regatul tău e în reparații, dar el este cam spre aproape. Nu pot să spun bine, nu îl putem învinge, n-avem nevoie de ajutor, dar știu că... Așa, deci... Exus l-a făcut pe Vibro e descendentul Exus, Vibro l-a făcut pe Lynx și Lynx este descendentul Vibro. Și Lynx l-a făcut pe Freddy și deci Freddy descendentul lui Lynx, care Freddy este un animatron din pizzerile lui Jay, deci chiar dacă Freddy n-are puteri, s-a încheiat în alianță cu ei, în fine. Așa, în fine nu contează, Vibro. Mai mult. În formele câte vrea. Doresc să dispară. Hai să ardem țară. Hai să o ardem puțin ție. Și am nevoie de sânge. Ei, văcuță, tu nu ești făcută să trăiești, da? Bine, ești făcută să trăiești, dar cu timpul vei învăța că vacă! Stai cu mine, vai, bro! Așa. Deci poți zbura în sfârșit. Și e bine. De ce nimeni nu mi-a spus că tata e? Că mai vrei tatăl meu. Carpe, spune-mi, a cui cauză este această statuie în fața mea? Fața casei. Așa, tot din cauza unor dușmani, nu? Din cauza unui prieteni. Al lui Freddy sau al lui Exus? Tu zici că Freddy sau Exus. Dar nu e așa. Și ceva carte tu nu mă ajuns deloc.
odihnesc. Bă, sânge. De unde vine sângele ăsta? Unde duce? Locul muzică. Mai, tu și prietenii tăi veți muri, oare? Lasă-mă, voi, bro. Lasă-mă în pace. Ești un stupid. O să iau tot sângele ăsta. Sângele mă păstrează. Asta să fie camera lui William. Așa. Deci camera lui William. Se pare că mai e niște sânge. Oh, mai am uitat că mai e mai sânge.